Arena Națională, etapa a șasea în Liga a doua. Dinamo întâlnește pe CSEA Steaua într-o partidă care atmosferă este inflamată de rivalitatea dintre cele două galerii. Celor de la CSEA. Și lovitură de cap, până la urmă reușită, mingea trece alături. A dat bine cu capul vârful Alexandru Pop. Date fizice extrem de potrivite pentru acest post de vârf de atac. Bună pasă cu călcâiul, mingea îi revine lui Bordușanu. Un exterior, alunecă, este gol! Alunecă în momentul cel mai nefericit Drăghici. Și este gol marcat de Ghezali. Lamin Ghezali deschide scorul. Jucată bine aici de Bordușanu, inclusiv acest exterior care îl pune într-o situație penibilă pe Drăghici. Ștefan Drăghici, în mod normal, are prim planul, alunecă însă, cade și portarul David Dincă și Ghezali înscrie practic fără niciun efort. Nu știu dacă... Trare bună, minge întoarsă și este gol 1-1. CSEA Steaua egalează aproape imediat după o lovitură liberă bătută foarte bine de Adipopa. Pacionel este cel care egalează. Ștefan Pacionel, acest oltean în vârstă de 23 de ani. Întoarsă de Sabău, care putea să dea el gol. Face foarte bine și relare spectaculoasă a lui Ștefan Pacionel. Există, zice, o oarecare suspiciune de offside la Sabău. Reușită într-un moment extrem de greu pentru apărarea lui Dinamo. Voleu, gol! Chipirliu, ce fază fulgerătoare! Duimović n-a înțeles nimic. Totul a fost extrem de rapid, fulgerător, și Chipirliu își demonstrează încă o dată calitățile de golgheter. Bun jucător, bun jucător, vârful de atac de la CSEA Steaua, Bogdan Chipirliu, jucător venit acum 2 ani de zile de la Gloria Buzău. Iată, el este cel care prelucrează această minge, tot el o pierde, tot el o recuperează, vine mingea în flanc și centrarea bună a lui Drăghici, cel care a greșit la faza golului marcat de Dinamo. Centrarea bună este reluată fulgerător, execuție excelentă a lui Chipirliu. Mingea, am impresia că lovește și stâlpul și este un gol de mare spectacol marcat de trupa lui Oprița. Corner, lovitură de cap, oh, ce ratare! Acolo este Chipirliu, care reușește să oprească mingea, să intre lângă bară. O minge lovită de Jafer, de Denis Jafer. Iată, corner, bine bătut, Chipirliu. Și apoi încercarea lui Patriche de a intra. Bun atac, bun atac al lui Dinamo și din nou îl avem pe acest Alex Pop. Excelentă intervenția lui Dincă. Ocazia lui Alexandru Pop. Intervenție foarte bună a lui Dincă. Simulează, crezând că va obține 11 metri. Lovitura de cap periculoasă. Bună lovitură de cap. Moura în prim plan. Iată-l pe Moura, el centrează. Lovitura de cap e a lui Buhescu.
de bună pasă dată de Iglesias și acum, acum Buhăescu trimite peste. Excelentă fază. Vă spuneam puțin mai devreme, surprize pot apărea oricând. Este o fază foarte bine construită de Dinamo. Cu această lansare în flanc, angajarea lui Buhăescu. Execuția nu este tocmai ușoară pentru că vin viteză, vin sprint maxim. Nu pot să controlez foarte bine lovirea mingii în spatele lui Buhăescu.